Salutare oameni buni, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să jucăm Brawl Stars, eu n-am multe trofee, dar deci o să fac și eu. Astăzi o să jucăm Brawl Stars, nu uitați să dați un like și să activați clopoțelul dacă nu aveți. Și haideți să începem. O să mai fac videoclip, dar mi-am făcut și o canal de YouTube. Să Miguel Mocanu. Rosa is my name, Botany is my game. Nu să vă abonați și să dați mai like. Și vă spuneți cum sunteți băgat. Să spuneți cum sunteți băgat ca să vă activez, ca să vă dau un like și clopoțel. My name, Botany is my game. Time to take care of the weeds. Dar e greu ca să faceți multe trofee. Rosa is my name, Botany is my game. Oh, bother! Ready for composting. O să mai bag cine ăsta acolo, un ok meci. Haideți să luăm și noi pe Frank. Să vedem dacă suntem buni cu el. Eu sunt mor cu coleg, cam. Eu nu știu să iau cu coleg, da. Nu învăț, nu învăț.
un pic. O, aici închidem papa. Băi, ce are? Băi, ce are, mă? Pa, pa.